Bă, dar de când i-ai mai scos? În septembrie ne-am mai pus așa împreună. Mergem la o plimbare? Hai să facem o plimbare. Hai mă, să-i filmăm. Uite cum îi aranjează frumos. Tână un pic. Da-ți place așa să te plimbi cu ei? Da, Hă? da. Ai momente când mergi pe deal, de exemplu, să te plimbi, nu știu. Cu căruța nu prea am fost pe deal. Călare am mai fost pe deal așa. Bă, dar poate să fie o afacere să faci de-astea de echitație, călărie, știi? Ar putea, dar nu îți trebuie cai învățat să faci ceva. Adică să fii foarte cuminți cu copiii. Mamă, dar sunt enorm de mari cai. E mai la pe spate ăsta ca la, nu? Eu, așa zic. Negru trebuie să se mai maturizeze. Ai zis că ăsta are cu 3 ani, nu? 3 ani jumate. Și celălalt are 8, 11. 11. 11 ani, da. Trebuie făcut la picioare, poctoviți, din nou trebuie curățat, că de mult nu i-am poctovit. Adică de vreo 3 luni și ceva. Da, există le faci tratament an de an? Trebuie să le faci tratament? Nu, trebuie date poctovele jos, dacă nu le cad, și trebuie curățat. Curățată unghiea. Normal, undeva 2 luni jumate, 3 luni, cam asta ar fi. Din 3 în 3 luni trebuie să faci Da, da, cel puțin. Da. La mine am depășit acum deja 3 luni și trebuie să mă ocup de asta. Da, aveți fierar aici sau le faci tu? Într-un sat vecine este ferar, nu le facem noi. Acum am văzut că sunt care cumpără păstoavele și le bat ei, dar bine, nu la categoria asta de cai, unde sunt ăștia. Și așa, da, dar trebuie lucrat bine. Deci poți să le bagi, dar trebuie lucrat bine. Curățatul e cel mai important. Curățatul e cel mai important? Cel mai important e curățatul. Și modul în care așa e coptava pe copita calului. Mă, eu zic că încetul cu încetul nu mai prea vezi căruțe pe drum așa cu cai, decât cum ai tu așa, exemplare rare, faine, cum în fiecare casă există mașină. Una, două chiar. Știi cum era povestea aia când era de mult, și cine avea o mașină era bogat, acum cine are un car e bogat. Are un cal de băgat. Pe cai sunt mai rar, mașini sunt multe. E o poveste. Dar cum ai zis, acum cine are, acum din ce în ce sunt doar cai frumoși, nu mai găsești. Da, nu mai. Dar există o întrecere așa între care are cai mai frumoși la noi în județ. Nu. Sunteți un grup așa, de exemplu, care aveți cai, creșteți cai. Da, eu știu băieți care cresc cai și de comisari. Te ascultă? Vedem acum, eu știu. E spațiu mic. Hai să dăm un pic spray cu încolo. Mă dau jos? Nu.
Eu când am mers în pista prima oară, când am venit Zărnești, la noi erau ștraifurile cum e al tău, 4 metri lungime. M-am dus eu în Corvinești și am văzut ștraif de 2 metri, zic, bă, dar ce ștraif poți să peste aici, știi? Păi sunt diferențe, mă. Și în Brașov sunt cai mari, adică cel puțin erau copite, groase, de pădure, știi? Bă, cele mai puternice ștraifuri de pe județul nostru la Bârgău. Pe Bârgău? Da, Bârgău. E mai bun de așa ceva în Bârgău? Pe cai sau? Pe ștraifuri, mă refer, pe căruță, pe ștraifuri. Și pe cai de Au, lucru. cai de lucru. Și pe cai de lucru, clar. La merg, mă, vezi, sunt obișnuiți amândoi să tragă. Da. În stagiul ăsta mea, cred că din septembrie. La rudă împreună. Dar nu fac probleme. Hai. Vor obișnui foarte bine, chiar dacă s-ar mă. De obicei armăsarii sunt între ei sunt... Da, păi să mușcă, sar, îmi dau picioare, cuiesc, știi? Deci, doi armăsari nu se înțeleg bine de obicei. Nu. Bă, nu că s-ar măsar, că eu ură unul din altul din cauza de la iepe. Bă, se întâmplă și la oameni asta, bă, câteodată, sau mai des. Caina, ăsta s-o învăța foarte bine. Când am adus prima dată nu a fost așa cum este acum. Când am adus pe roșu să le perechez cu negru. E parcurs, obișnuit, n-au treabă. Au, și a lor, e a lor. Asta mai pe înțelesul nostru, ce am vrut să zică? Am multă grijă, să te uiți la el, nu înseamnă că nu mai dai de mâncare și apă și te faci curat, cam atât. Bunicul tău a avut cai mult? Sau a avut regulat cai? Au avut regulat cai, nu știu dacă cât de mult s-au avut, dar au avut regulat cai. De ăștia românești, că dar chiar mă, pe timpul ăla erau rase de astea așa la oamenii de rând. Nu cred că erau. Prea erau și dacă spun la careva ducea ceva, erau foarte scump. Și îmi povesteau oameni că cumpărat o iapă frumoasă, elegantă, nu, pentru foarte mult o dată aia. Ori da vreo 2 cai de rând, nu știu câți porci, nu știu câți bani, deci foarte mult, erau valori foarte mari atunci. Da, de obicei la cai le place, așa să-i pui la căruță. Asta e plăcerea lor, libertatea. Op! Deci libertatea e plăcerea lor. Nu vor să meargă acasă. Vreau să meargă acasă. Dar ce le faci? Dai înapoi? Nu, să merg, să-i întorci dacă... Dă-te! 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 Dar unde îi întorci? Îi iei și din față o tură. Da, cum să nu? Jos. Ăștia au 2 metri și ceva, mă, tu îți dai seama? Mamă, ce mă. Da. Nu mai sunt exemplare ca astea în județ. Și aici, mândru că e așa.
Când te uiți așa la Sunt ei, numai animale, ți-am mai zis. Mi-s dragi, dar sunt numai animale. Nu putem să-i prețuim mai mult decât îs. Și e vorba aia, cum a zis un prieten, face când te uiți la cal, trebuie să-ți miște inima din loc. Pe la aia am vrut să zic, mă. Că până la urmă tu i-ai crescut, tu i-ai făcut, nu? Da. Hai că mergem în jos, îi întoarcem și abia că vrei să filmezi din față.